Fantomițele prin istorie. Bună, eu sunt Tati. Bună, eu sunt Lisa. Și despre ce să vorbim, Lisa, acum? Despre istoria soldaților. Și ca să fim foarte clari, cine a ales subiectul ăsta? Tu. Ei, asta e glumă. Vrei să zici cine l-a ales? Adevărat? Nu vreau, eu. Am înțeles. Chiar tu l-ai ales. Știi cum au apărut soldații? Păi, de când sunt oamenii pe pământ, Da. ei au făcut arme ca să se apere, primul rând, de animale sau de pericole. Și primele armele erau, Da. erau ca o praștie sau ca un băț foarte ascuțit pe care îl foloseau pe post de suliță. Da. Doar că pe măsură ce oamenii au devenit mai mulți, au început să se lupte între ei. Ba pentru Da. putere, ba pentru resurse. Și de asta a fost nevoie să se inventeze meseria de soldat ca să se ducă la luptă atunci când era nevoie de ei. Și pe măsură ce oamenii au descoperit fierul și bronzul, au inventat și arme mai puternice. Prima formă de armă mai serioasă așa a fost sabia, arcul. Cu arcul puteai să tragi în dușman de la distanță. Apoi știi ce armă a apărut? Ce armă? Carul de luptă. Știi cum era ăla? Cum? Era ca o căruță, mai mică un pic, trasă de 2 sau 4 cai, în care stăteau 2 oameni și unul trăgea cu arcul și celălalt conducea carul de luptă și fiind foarte mare putea să și dea peste soldații inamici și să-i lovească. Apoi, ce crezi că s-a întâmplat? Da, nu știu. Au făcut grecii o formație de luptă care se numea falangă, în care oamenii puneau scutul și se acopereau unul pe altul și era o formație foarte strânsă de infanteriști, așa se cheamă oamenii care luptă pe jos, infanteriști, care putea să respingă orice atac. Apoi, un băiat, Alexandru, și mai mult tatălui Filip, da, mă rog, au făcut falanga asta cu sulițe și mai lungi, ca să nu mai ajungă nimeni la ei. Și formația asta s-a văzut într-un sat care se chema Gaugamela. S-a văzut, din nou, cu o armată care avea care de luptă. Și au făcut o tactică. Știi ce au făcut ca să câștige? Au făcut o tactică prin care atunci când veneau carele către ei, făceau spații, carele treceau și apoi ei le opreau și au scăpat fără să fie răniți. Doar că pe măsură ce războiul a tot evoluat, au venit romanii și au făcut modelul de legiuni. Acolo, soldații tot așa formau o formație foarte strânsă, dar erau mult mai flexibili și puteau să lupte și pe teren accidentat, pe dealuri, pe munți. Și atunci când s-au luptat legiunea romană cu falanga greacă, romanii au câștigat. Apoi, pe măsură ce a evoluat războiul și a evoluat și tehnologia, armurile, știi ce e armura? Ce crezi tu că e armura? Nu știu ce e armura. E ce pui pe tine ca să te aperi de armele dușmanului. Armurile au fost făcute din ce în ce mai ușoare și oamenii au reușit să-și facă costume întregi din armură și în plus să pună și calul în armură. Și gândește-te un om îmbrăcat în costum de metal, pe un cal îmbrăcat în costum de metal, omul cu o lance mare în mână că vine către tine în viteză. Dacă ai fi soldat, cred că e destul de înfricoșător, nu? De ce? Păi, fiindcă nu prea ai cu ce să-l oprești. Gândește că tu ai o sabie sau o suliță mică și vin către tine cai îmbrăcați în metal, cu oameni îmbrăcați în metal, pe care tu nu prea poți să-i oprești. E destul de înfricoșător. Numai că... Și cum ai putea să-i oprești? Cum? Să îi oprești tu. Am înțeles, dar era destul de greu că ei nu vreau să fie opriți. Numai că, pe măsură ce tehnologia a tot evoluat, apoi infanteria, soldații care luptă pe jos, au avut arme de foc, gen puști și baionete și atunci au putut să oprească mai ușor cai. Da. Și de asta în zilele noastre nu mai luptă nimeni pe cal, fiindcă au apărut și mașini
care duc oamenii destul de repede. Au apărut și tancuri care sunt foarte blindate și care apără oamenii dinăuntru. Și au apărut și drone și avioane în care poți să te lupți cu dușmanii fără să-i vezi. Sau artilerie, care, știi, poți să tragi cu tunul aici și să lovești dușmani care sunt în altă localitate. Îți dai seama? Și tot așa pare că armele tot evoluează și cea mai destructivă armă care a apărut și care a schimbat de tot războiul a fost bomba atomică. Toate poți să închid eu ăsta? Când terminăm. Da. Știi ce e bomba atomică? Ce? E o singură bombă care poate să distrugă un oraș întreg. Ea e foarte destructivă și foarte periculoasă și de-aia nu prea o folosesc oamenii în război. Mai e ceva ce vrei să știi de soldați? Nu. Bine, atunci spunem pa, pa. Pa, pa. Pa! Pa. Fantomele vesele prin timp zburăm, cu zâmbet și joacă istoria învățăm. Fantomițele prin istorie.